Eu cu iubita mea am sărbătorit un an de când suntem împreună și am mers de dimineață să ne plimbăm. Când s-a înserat, am fost în parcul de distracții. Nici nu știm cum a trecut timpul și s-a făcut 11:30. Am întrebat cât este ceasul și i-am spus cât este. Deodată a început să meargă spre casă. M-am uitat la fața ei, era palidă, zâmbetul i-a dispărut. I-am spus că dacă nu o să-mi spună ce are, o să o opresc și nu o să mai las să meargă. Ea nu vrea să spună. Am oprit-o și ea se bătea. Nu vrea să spună ce are. Până a văzut că eu nu o să o las dacă nu spune. A spus că se va întâmpla ceva foarte grav dacă m-a întârziat și va ajunge mai târziu de 12:30. Când am auzit asta, am mers cu ea rapid acasă, să nu pățească ceva. Când am ajuns, ea se uită rapid la ceas să vadă cât e. A văzut că e 12:05 și a început să se transpire și să plângă. Nu știam ce să fac în acel moment, dar deodată apare forma unui om la geam cu un cuțit în mână. Ea se pune în genunchi și printre lacrimi de-abia putea să spună: îmi pare rău. În acel moment m-am dus rapid în bucătărie să iau un cuțit. Când am ajuns în sufragerie, am văzut monstrul cum se uita la mine și a băgat cuțitul în ea. Căzuse de îndată pe jos. Am văzut balta de sânge cum se mărea și monstrul, în loc să mă omoare, mi-a spus că el a murit noaptea la 12, încercând să ajungă rapid acasă. După care s-a apropiat de mine, mi-a pus cuțitul la gât și mi-a soptit: acum tu urmezi. E frică să mai lucrez până târziu, nu pot să mai stau seara afară, mă bântuie. Dar eu, în gândul meu, mi-am pus un jurământ că o să mă răzbun pe el, o să încerc să-l omor. Și planul aproape a reușit, pentru că ajutorul unui demon l-am primit. Dar, în schimb, eu trebuie să-i dau sufletul meu. Dar va merita ca să-l am pe acela care mi-a omorât iubita și m-a amenințat că mă va omorâ și pe mine la picioare și să ceară îndurare.